face parte din noua generație de regizori români. Și știți cum e noua generație de regizori români? De acum înainte, când cineva zice, ăsta e film românesc, bă, ăsta e film românesc. Asta a făcut generația asta, să se gândească lumea că ăsta e film românesc. Mi-am cerut dosarul de la CNSS. Știi tu, cu dedicația mea la Europa Liberă. Ah, da. Și ți-l-au dat? Da, să-l citesc. De turnat n-am aflat cine a turnat. Oricum, când afli să-mi spui și mie, chiar sunt curios. Domnul David, e neschimbat. Dar mai era o hârtie la dosar. Ofițerul care a anchetat-o s-a prins că e gravidă. A declarat că e gravidă cu mine. Victor. Victor Berescu. Orice ar fi și orice ai face tu, lucrurile nu o să se schimbe. Ce cauți tu la mine în casă, mă? De ce te bași tu în casa mea? E cumva copilul meu? Ce o să faci acum? Eu cu Sandu am fost totuși foarte bun prieten la un moment dat. Nu pot să-l pun în situația asta. Chiar e un om la care țin. Ești sigur că totul e clar și încheiat între tine și femeia asta? Nu m-am gândit bine. Pot să trăiesc cu asta. Așa ți se pare rezolvată treaba cu ea? Nu știu sau dacă n-ascuți. El, aia e. Mai sunt și alte lucruri pe care mi le ascunzi? Lasă lucrurile așa cum sunt. Dar mai era ceva acolo la dosar. E o încercare pentru toți. Ultimului film, Roxanne, a avut un succes la festivalul de la Locarno și de la festivalul Anonimu. Așa că astăzi vorbim cu Vali Hotea. Mulțumesc tare mult pentru că mi-a făcut onoarea să fii prezent în această emisiune. Mulțumesc fain pentru invitație. Aș vrea să spun așa din start că semne un pic cu Sting așa. De, nu-i vina lui, și nici a mea. Așa mi-au zis când era mai mic niște prieteni. Și așa am și ajuns să aud despre el, de fapt, de trupa The Police. În fine, mi s-a zis că aș semăna cu el. Eu habar n-aveam cine e The Police, cine e Sting. Dar având niște prieteni mai mari, m-au luat, mi-au zis, domnule, e la o videotecă, e în seara asta un concert Police. Hai să merg și eu să văd atunci. Și am văzut și am devenit fan, cum se zice. Dar pentru cei mai tineri care nu cunosc, cu mult înainte de 89, când nu prea era acces la muzici de peste granița de vest, existau totuși prin București așa numitele videoteci din casele de cultură, exista un mic televizor pe care cine avea o casetă video cu un concert sau un film, îl dădea. Și se umplea toată sala aia uitându-se la un mic timp așa cu filme sau cu concerte. Acolo am văzut și, nu știu, de la Pink Floyd, la Deep Purple, la Clash, Police, în fine. Dar zicându-mă că asemăna cât de cât așa cu Sting, atunci mi-am schimbat și freza. De atunci mi-am dat și părul pe spate. Deocamdată mai am păr, dar acum e mai moale, nu mai stă, în fine. A trecut și asta. Întreb și eu așa, na, fac și eu imediat 40 de ani și mi-aduc și eu aminte cu o imensă plăcere de televizoare alb-negru, se auzea oribil și totuși ne uitam ca la ceva sfânt la ele. Da. Te-ai gândit vreodată că o să vină niște vremuri în care tu o să pornești de la o piesă de Police? Da. Și o să faci un film care, înainte de a-l vedea lumea, vorbește multă lume de el. Bine, sper să vorbească și după ce îl vede. Nu m-am gândit la asta, n-a fost, nu m-am născut cu acest gând. Așa au devenit lucrurile, așa, na, spre asta m-a dus viața, dar n-a fost o idee preconcepută și lucrurile au mers înspre încolo. În fine, da, avem avantajul existenței titlului și
a melodiei, dar sper ca filmul să însemne mai mult decât atât. Deocamdată ne ajută așa pentru că se vorbește în jurul lui. Dar, cum am zis, sper ca și după ce va fi văzut să se vorbească măcar la fel de mult și, dacă se poate, și de bine, aș fi mulțumit. Hey, hai să facem un exercițiu de imaginație. Că ești regizor, adică, da, tu vezi viziune, ai perspectivă, așa. Depinde dacă sunt odihnit sau nu. Dacă, zicem, după ce vede filmul, te sună Sting și zice, well done, Vali, well done. I will be very glad. Măcar să ajungă să-l vadă. Și vom vorbi atunci. Este foarte important castingul pentru un film să aibă succes. Ei, pentru mine e foarte interesant, venind așa din afara lumii voastre, e foarte interesant cum își alege un regizor oamenii pe care se distribuie în film. Am auzit de castinguri care au durat 6 luni de zile. Mi se pare cam mult, adică trebuie să știi ce vrei, nu? Ca regizor. Păi da, dar poate să dureze și mult, tocmai pentru că știi ce vrei, nu imediat după call sau în primele 10 minute apare acel sau acea pe care sau pe care o vrei. Și tocmai pentru că știi asta, cauți să te apropii cât mai mult de ceea ce vrei. Normal, castingul e foarte important, cum se zice de altfel. Dacă ai povestea bună, scenariul bun, dacă ai și castingul potrivit, șansele ca să fie și filmul reușit cresc exponențial. Și de aceea castingul este important. Da, el poate dura mai puțin sau mai mult în funcție de ce îți dorești. Aici, mie, pe de altă parte, mi-a fost foarte, foarte complicat, pentru că fiind vorba de o poveste, să zicem așa, a generației mele, știam că oricum am de căutat cam printre cei de generația mea și pe unii cunoșteam, deci nu am căutat în necunoștință de cauză sau într-un domeniu cu totul nou de care trebuia să iau la zero. Din punctul ăsta de vedere a fost mai ușor, să zic. Hei, băieții, cum a fost la școală? Băieții, stop! Statuie! Excepțional, bravo! Ia veniți încoace! Hai! Azi avem musafiri, spune-mi frumos cum ne cheamă. Pe mine mă cheamă Iancu Berescu. Excelent! Salut! Iancu și Ilie. E mai greu cu ei. Bună! Bună! Nu știam că avem musafiri. Domnul David. Salut! De ce nu mi-ai spus? Pregăteam ceva. Azi dimineața am vorbit la telefon. Am uitat complet. E neschimbat. Uite, aveți aici bombe mix și chipsuri cu legume. Mm-hmm. Cred că mai e și niște fasole făcute de Mariana. Menajera noastră. Stai și tu cu noi. Nu pot, am lecții de făcut și ei sunt deja obosiți. Termin și vin, da? Copii, hai la lecții! Hai acum sus! Hai! Hai, băieții! Băieții, hai cu mama sus! Mers, se aude? Hai! Hai, da! Mai băgăm un geac? Cât de mamă extraordinară e Roxana, dar unor e foarte greu cu ei. Au deficit de atenție. Facem tratament cu un psiholog și medicamentos. Sperăm să se rezolve cu vârsta, dar deocamdată... E, oricum, e o super familie. Mersi. Da, știi cum e. Orice face, până la urmă, asta e cel mai important. Și altfel, cu ce te mai lauzi? Cu nimic. Ba da, mi-am cerut dosarul de la CNSS. Așa, de fază. Ce dosar? Știi tu, cu dedicația mea la Europa Liberă. Ah, da. Păi de ce? În primul rând, cred că vreau să știu dacă am dosar. Și ți l-au dat? Da, să-l citesc. De turnat am aflat cine a turnat, am făcut o cerere. Dar mai durează să vedem, să căutăm, știi tu, ca la noi. Multă vreme m-am întrebat, oare Bău Dălic ce să fi fost? El era genul mai răzbunător. Ce faci, meștere? Salut! Salut!
Vacanță? Nu, la o plimbare. Tu? Eu am fost până în Brașov cu treabă și uite, am oprit să mănânc ceva. Deranjez? Da, nu. Vezi că n-au de mâncare aici, am întrebat noi. Păi las că mănânc o cafea. Prietena ta? Da. Să zicem. Michi. Octavian. El mi-a pus volanul în mână. Și tot eu zic că la începători, alcoolul e dezastru. Beau decât o bere, stai liniștit. Tu de când ai carnet? De unde știi că conduc? M-am uitat la fața ta. De mult, de 6 luni. A, da? Vezi că trebuie să te duci la bar să-i comand, dacă aici nu vine nimeni. Mm-hmm. Cine asta? Pietru. Păi ce faceți? Noi o să plecăm. Ne întoarcem. Ceau. Ok, drum bun. Cine conduce? Bărbat? Aveți grijă! Auzi? Vezi că nu dă bine să dai like la tot ce postezi pe Facebook. Da. Ceau. Ceau. N-am făcut filmul ăsta să mă uit eu la el singur în baie. L-am făcut pentru a spune o poveste și pentru ca povestea asta să o vadă oamenii și dacă rezonează cât de cât cu ea, atunci aș fi liniștit. Simt așa un pericol. Eu cred că filmul o să fie un mare succes, sincer. Am așa un feeling, dă voie să pariez pe asta. Dar simt așa un pericol că lumea o să îl vadă doar pe Valiu Hotea, regizorul filmului Roxanne, și nu știe că Valiu Hotea a făcut și niște foarte bune scurtmetraje înainte. Povestește-ne un pic despre perioada aceea. Da. O să povestesc după o mică paranteză. Ca regizor la filmul ăsta am încercat să fiu cât mai discret. Nu știu, poate prea chiar discret. Am încercat nu, nu ți-a prea ieșit, să niște, nu ți-a prea ieșit. Nu, stai că nu s-a văzut încă film. Încercat să fiu cât mai direct și simplu în exprimare și să las personajele și povestea să vorbească. Nu mi-am propus să fac, nu știu, cine știe ce inovații stilistice sau de altă natură. Preferam să privesc direct, onest și simplu această poveste. Deci și personajele și povestea să vorbească în sine. O să mă duc să văd filmul și promit o critică burgheză, așa, foarte serioasă sănătoasă, și sănătoasă. Eu îți mulțumesc foarte, foarte mult pentru prezența în emisiune. Și sper că după succesul filmului Roxanne să nu zici chinezul. Cine? Chinezul? Să ne mai cunoaștem, da? Bine. Și eram dimineața și au venit oamenii să pună mașina de spălat. Și a intrat domnul Păuș și a zis, păi nu face și mie o glumă? Și am zis, omule, zic, e ora 9 dimineața, stai puțin, de-abia m-am trezit. Te rog, omul, pune și mie mașina de spălat acolo. N-am făcut filmul ăsta să mă uit eu la el singur în baie. L-am făcut pentru a spune o poveste și pentru ca povestea asta să vadă oamenii și dacă rezonează cât de cât cu ea, atunci aș fi liniștit.